Să ne filmăm bicicleta aici, vă rugăm. Salut, bun venit la un nou videoclip, cred, sau nu știu. Nu știu dacă știți, dar am avut șocul bubuit. Hopa. Pardon. Mi l-am dus la service. Acum mulțumesc la Dr. Bike că mi l-au făcut. Mi l-au făcut rapid și au stat și peste program să-l facă. Și acum mergem prin Herăstrău, că e în drum spre casă. Opa. Mergem să ne dăm. Mi-am luat și cască nouă, lit. O să ne dăm cu ea azi. Este un Robioviu. Este pus sub cozoroc. Să-mi spuneți dacă vă place sau nu, că pot să-l schimb. Ma. Și am uitat să vă spun, dacă vă place ce postez eu, dați și voi un subscribe ca să postez și eu mai des, un follow pe Insta la Andreas Barrios 7. Dați și la Dr. Bike. Ha. Da, mie mai mult. Și am uitat să vă spun, vedeți că o să urmeze mare upgrade la site. Nu e mare, dar e ceva mai de fashion. Vreau să îi pun ceva să arate mai bine. Gen, nu știu, primăvara asta o să o fac. Așa. Mă. Ce pe aici? Am ajuns în Herăstrău. N-am ce să dau. Bă, ce mișto e. Bă. Era să pic. Hai, în față. Așa. Mamă, bă, da. De ce am găsit prin Hera? Am regretat decizia. Puteam să iau și cu metrou, dar am vrut să văd și eu ce mai e prin București. De asta să fac aici o filmare. Bă, nu știu dacă s-a filmat cum am picat, dar am dat scările de la metrou de aici, la izvor, și am alunecat la final. Când am pus frâna, eu n-am nimic, dar să n-aibă bicla. Are niște zgăreturi pe sticare, dar nu știu dacă v-am spus, sticarele o să fie schimbate. Mă interesează cadrul. Uitați-mă, am pus aici cu Dr. Bike. Astea erau. Ghidonul, păi să fie drept. Auziți? Poliția. Nu vă supărați, putem face și noi 2-3 filmări cu bicicleta? Să ne filmăm bicicleta aici, vă rugăm frumos? Doar dacă vreți să faceți acolo, în stânga.
închis mâine de la 10, dar nu puteți intra cu bicicletă, doar pietonal. Doar 2-3 filmări dacă putem. Ha, Bicicleta. bine. Ține, e frumoasă. Dar bună. Ține. Bă, nu știu de voi, noi am ajuns la Palatul Parlamentului. Am fost la Tok Bike. Bă, deci, dacă aveți probleme la bicicletă, bă, veniți pe splaiul lui Independenței la Tok Bike. Bă, și faceți-vă acolo. Bă, aveți încredere în mine. Ia uite. Sorry. Bă, ne-au dat ăștia de la Subway, de 100 și ceva de lei ne-au plătit acum, ne-au dat gratis. Lui Andreea și-a dat sandwich de 30 de centimetri, unul de 15 cu unul de 15, deja 60 de lei. 6 cookie-uri. 6 cookie-uri ne-am luat. Bă. Și suc. Bă, deci fii atent, a început un cookie. S-a dus Edil, a zis că le dă banii pe încă 3 și ni le-au dat gratis. Deci vine deja cât e un cookie? 4 lei, nu? 5 lei. 5 lei un cookie, 5 ori 6, 30, deja 90 de lei. Și ne-au dat 3 sucuri gratis. Și Fanta au luat din benzinărie, nu din Subway. Fanta, da, Fanta a cumpărat din benzinărie. Adică folosești un lei de benzinărie. Adică ne-au dat peste 100 de lei. Deci veniți aici, când mergeți spre Băneasa, veniți aici la Subway, lângă Petrom. Și ne-au dat Instagram-ul? Da, dar nu l-am, nu știu, ceva cu Marius Bogatu, ceva de genul. Hai să-l mai cerem să-l băgăm pe ecran. Așa o să aflu eu și o să vă bag pe ecran, dacă nu aia e, dar veniți aici, bă. Bă, aici veniți. Bă, veniți la Subway. 3 cookie-uri. Nu, deci 9. Ia filmează. Nu, da, mai da. 15 cookie. Ia uite. 15 cookie-uri. Veniți la Subway.